suntem încă în discuție, avem un număr de vreo în jur la 15 localități unde n-am definitivat cine să își pună candidatul de primar și cine de viceprimar, urmând ca în foarte scurt timp să realizăm sondaje cu participare comună și cu supraveghere comună, ca să vedem cine e plasat mai bine și cine să merge. Mai sunt niște chestiuni de clarificat. Unii trebuie să cedeze, unii trebuie să mai ceară. E vorba și de consilierii pe listă. Să doresc a fi egali când actuala reprezentare este inegală. Și, sigur, este normal. Ceea ce se întâmplă este normal. Într-o negociere, unul să ceară și altul să cedeze. În ceea ce privește candidatul la primăria municipiului Suceava, Gavril Mârza crede că cea mai bună soluție ar fi ca liberalii să se înscrie în lupta electorală cu liderul partidului, Alexandru Băișanu. Noi ne înspăimântă surprizele la care suntem uneori împinși să le auzim. Speranța mea și încrederea mea este că se va merge cu liderul organizației județene a PNL. Deci, după cum bine știți, noi ne-am asumat candidatura la funcția de președinte al Consiliului Județean, iar dincolo revine formațiunii Partidul Național Liberal. După opinia mea, dacă noi am mers cu liderul județean, cu Cătălin Nechifor la Consiliul Județean, cred că și dincolo se va merge cu liderul organizației județene a Partidului Național Liberal.